jucați-vă Fortnite. Băgați cod Shop David, ok? Bună! Salutări din București! Eu stau acasă, am o companie cu foarte mare grijă de angajați, astfel încât noi lucrăm ca personal administrativ de acasă, ceilalți cu foarte mare precauție. Mi-am trimis copiii la bunici ca să fie supravegheați să nu iasă din casă, astfel încât la noi este o regulă: săpun, cloramină, stat în casă, urmați-o! Bună! Sunt profa de geogra. În perioada asta avem cu toții de dat un mare examen. Este despre bunătate și înțelegere, toleranță și empatie. Așa că stați acasă și să ne vedem mai târziu cu bine, sănătoși. Dragii mei, în aceste momente dificile, să înțelegem cu toții că trebuie să rămânem acasă, spre binele nostru și al celor din jur. Din Pitești vă salut, vă trimit gânduri bune, sănătate, aveți grijă de voi și să ne revedem cu bine. Vânzător, stați acasă! Corect. Coronavirus nous apprend aussi une leçon d'humanité, celle d'être plus responsable une envers l'autre. Restez à la maison si vous n'êtes pas obligé de sortir et surtout respectez la procédure imposée par les sources officielles. Se pare că acest coronavirus ne învață și o importantă lecție de umanitate, aceea de a fi mai responsabili unii cu ceilalți. Dacă nu este neapărat nevoie, rămâneți acasă și informați-vă din sursele oficiale, de asemenea respectați procedurile impuse de organele abilitate. Noi suntem responsabili și stăm în casă. Bravo! Sunt Nicolás y ella Cristina. Nosotros sí nos quedamos en casa. Sí, porque está el coronavirus. Noi rămânem în casă. Noi rămânem în casă. We zijn verantwoordelijk en we blijven thuis. Noi suntem responsabili și stăm acasă. Ana. Cristina. Andrei. Noi stăm acasă. Voi? Yo quiero a mi abuela y elijo ser responsable. Elijo quedarme en casa. ¿Vosotros qué vais a hacer? voi ce o să faceți? Rămâneți în casă? Asta este întrebarea. Rămâneți și voi acasă? Uniți-vă! Sunt Andrei și stau acasă. Sunt Paula și stăm acasă. Bună seara, sunt Claudia și locuiesc în Atena. Ne protejăm pe noi și cei din jurul nostru. Stăm acasă. Καλησπέρα, είμαι η Claudia και ζω στην Αθήνα. Προστατεύουμε εμάς και τους γύρω μας. Μένουμε σπίτι. Salut la toți, noi stăm acasă. Ciao a tutti, noi stiamo a casa. Covid-19, koronavirüsten korunma yolları. Ellerinizi iyice yıkayın. Mendil kullanarak öksürün veya hapşırın. Kalabalık yerlerden kaçının. Mesafeyi koruyun. Bună seara, numele meu este Ana Maria, locuiesc în orașul Istanbul, în Turcia, împotriva virusului corona, COVID-19. Stăm acasă pentru sănătatea părinților și a bunicilor noștri. Multă sănătate! Salutare din Belgia. O să o parafrazez pe ministra sănătății de aici. Blijf in uw kot. Ik meen it. Rămâneți în casă. Vorbesc serios. Serioasă treaba. Salut, sunt Luci. Hi guys, I'm Harya from England and we're staying in because of the coronavirus. Hi, I am Patrick and we are staying home. Hi, I am Ashley from London and we are staying home to prevent coronavirus. Do you?